Dă-i. Pornesc? Ia, dă-i drumul, lasă-mi meargă. Hai da, Toni! Hai da, Toni! Hai da, Toni! Lasă-l! Hai, Toni! Ce ninge e? Da, să iau o bluză. A, bă, buba de scânul, nu găsești pe acolo. Du-te, bă, că este o băgate. Este o jumătate, o pune așa la 2 metri, băgată în cârligul așa în coască, e rupt. Acolo la cârlig unde e... Mergi de acolo, nică tot. Mergi de acolo, că numai... Lasă-l, mă, bă, în pulă, că mai e pe... Bă, aia, bă, aia. Despă de acolo. Hai, hai. Ia un scorbaș, bă. Tonine! Lasă-l, băi, nu mai merge în fața lui. Dă-i, bă, boticuță în mână, bă. Mă! Ia nu de gură. Nu, lasă-l. Merge acolo, bă, lasă-l. Merge acolo, Bobby. Merge acolo, Bobby. Dă-i, bă, bota aia în mână, bă. Bă, aici mă omoară, bă. Nu-l mai lua, bă, de gură, să învețe să pornească. Lasă, bă, că mă dau jos, că nu mai pot. Lăsați-l, mă. Nu, lasă-l de-i pași. Lasă-l, mă. Nu, uite, că mă cac acolo. Toni! Lasă-l, bă, Bobby, pula mea, Hai, curul eu. O bucai de scândură, bă. Lasă-mi, ia de acolo. Vede un... Așa nu iau, de iau. Hai, mă, odată, ce faci? Dă-i drumul. Pune, mă. Hai și tu, ia o Unde așa. pune zăbăsui? Dă-i zăbăsui. Dă-i drumul pula la Pogășeaua, la ăla, la... Pure cine. Să mai merge? Tani. Eu.